Servus dragilor, mă bucur să ne reîntâlnim și bine ați venit celor noi. Vă invit astăzi într-un loc unde s-a dat liber la distracție, s-au ridicat toate restricțiile. Se poate intra în pub-uri, se poate merge la concerte, se poate merge la cluburi de noapte. Deci este liber, fără nicio restricție. Și o să vedeți imediat despre ce este vorba. Dar înainte de toate, am o mică întrebare. Unde ați fost voi cel mai ieftin? Unde ați călătorit voi cel mai ieftin în afara României? Nu neapărat ca și destinație, ci ca transport, ca preț pe care l-ați plătit până ați ajuns acolo. Dacă mă urmăriți până la capăt, astăzi vă invit la o plimbare prin Dublin, să descoperim ce ne oferă Dublinul și cât de ieftin am ajuns noi în Dublin. Pentru cei care nu mă cunoaște, sunt Mihai și îmi place să împărtășesc cu voi din călătorile și din excursiile mele. Și dacă mă urmăriți până la sfârșit, veți vedea cu ce vă puteți delecta dacă vă hotărâți să faceți un long weekend în Dublin. Noi am ajuns în Dublin printr-o conjunctură foarte faină, pentru că am urmărit niște oferte de la Ryanair și am ajuns cu 5 euro pe dus și 5 euro pe întors, 10 euro. Nu ne trebuie mai mult decât rucsacul din spate, pentru că n-am stat decât 3 zile și jumătate, deci cât mi-a trebuit ceva de schimb, am avut loc suficient în rucsac. Ca să ajungi în Irlanda trebuie să completezi un formular de aici, ți-l verifică la decolare, dar am ajuns acolo și nimeni nu ne-a întrebat nimic. Am ajuns foarte bine în Irlanda, neavând bagaj de cale, neavând nimic, am trecut foarte repede prin aeroport, deci n-am avut nicio problemă. Și am ajuns în față unde este un autobuz pe care l-am luat până aproape în fața hotelului. Deci cu autobuzul 700, dacă am luat dus întors, ne-a costat 9 euro de persoană. Și am ajuns în Dublin și mi era sete. Și toate erau deschise. Și inclusiv cluburile de noapte și peste weekend este foarte fain, pentru că toată lumea se distrează și tipuie și totul este plin. Și acum vreau să vă invit la un top 10 atracții pe care vi le oferă Dublinul. Până să vă prezint topul, vreau să vă spun că Dublinul este un oraș relaxant, este un oraș aerisit, este un oraș plin de oameni foarte faini, plin de oameni veseli, plin de oameni comunicativi. Multă muzică live pe stradă, cel puțin în weekend. Și acum să trec un pic peste atracțiile pe care le-am parcurs și noi acolo, pe care le-am vizitat și noi acolo. Prima atracție pentru noi a fost chiar plimbările pe străzile Dublinului. Dublinul are cumva, din punctul meu de vedere, 3 zone care merită luate la pas. Este zona asta de shopping, există zona asta de malul râului și acolo sunt multe pub-uri și este foarte relaxant, au și câteva zone unde te poți plimba pe malul râului. Și mai există Temple Bar-ul, este o zonă și acolo sunt mai multe pub-uri pe care poți să le iei la rând seara dacă îți face plăcere să te simți acolo în atmosfera Dublinului. Trecem la obiectivul numărul 2, este Trinity College. Asta înseamnă colegiul Trinity din Dublin. Este foarte frumos acolo, am prins o vreme faină cu soare. Dar au trei atracții foarte faine. The Book of Kells. Este o carte, una din cele mai renumite cărți din lume, este scrisă în anul 800, în jur de 800. Este cumva cu imagini din noul
Testament. Deci de acum 1200 de ani este o carte scrisă în latină care este expusă acolo. În cadrul colegiului, dacă plătești acolo, există The Long Room. Deci este o bibliotecă care este construită la începutul anului 1700 și are peste 200.000 de volume de cărți. Deci ca să-ți poți face o idee, de la 1700 acolo era biblioteca unde puteai să mergi să studiezi. Este expusă acolo o liră, cea mai veche liră din Dublin, care este luată ca și model pentru simbolul irlandez. Deci simbolul irlandez este lira și este expusă acolo în camera asta Long Room. Plecăm de la Trinity College și ajungem la atracția numărul 3, St. Patrick Church. Este și un parc acolo, biserica, foarte faină, pusă în evidență în cadrul parcului. Ce m-a impresionat foarte mult aici, nu știu, că sunt mai libertini în gândire, că se adaptează la noile tendințe. În cadrul bisericii se organizează și concerte. Obiectivul numărul 4 este Marsh Library. Este o bibliotecă publică de la 1707. Plătești o taxă de intrare acolo, nu este mare, 5 lire de persoană, dar ce este foarte impresionant că sunt cărțile în original în acea librărie. Și cel care a construit-o a vrut neapărat ca toată lumea să aibă acces la cărți. Deci de câteva sute de ani există bibliotecă publică. Ca și atracții, facem acum un switch și trecem de la partea culturală la o altă cultură, să spunem, cultura distilării whisky-ului. Ne-am mai fost, v-am spus, acum 8 ani de zile, am fost și atunci la distilării. Acum am vrut să încercăm ceva nou și ne-am dus la Telling Whisky Distillery. Este o distillerie care a fost închisă, au avut niște probleme în anumite perioade de timp în Dublin, s-au închis partea de whisky, dar din 2012-2015, de fapt de când au început să producă, doi succesori ai familiei Telling au luat înapoi afacerea și au pus-o pe picioare. Ai diferite pachete de testat whisky-ul pe anumite perioade, vechime, gusturi și așa mai departe. Merită experiența. După ce am plecat de la Telling Distillery, ne-am dus să gustăm bucătăria irlandeză și undeva pe centru este un bar. Atracția numărul 6 pe care vă prezint din Dublin este Biserica Bar. Trecem un pic peste ideile preconcepute, noi suntem un pic diferiți aici. Acolo biserica o fi dat faliment, s-o fi închis, parohia nu știu, dar construcția a rămas și cineva a luat-o și a amenajat-o ca și bar-restaurant. Din punctul meu de vedere este unul din cele mai elegante
baruri, puburi sau restaurant din Dublin. Ne-am avut noroc, era duminică dimineața, ne-am dus la biserică, bar, am băut ceva acolo și am observat că există concert seara, concert de muzică irlandeză live. Atracția numărul 7 din Dublin este castelul din Dublin. Până în 1922, castelul a servit conducătorilor britanici pentru că Irlanda a fost sub conducere britanică. În 1922, irlandezii își câștigă independența și devine sediu pentru viitoarea conducere, președinți și ce mai au ei pe acolo. Ca și atmosferă, ca și nebunie în Dublin, cea mai faină zonă este zona de Temple Bar. Acolo se adună lumea seara, umple barurile, puburile, muzică, o nebunie. Și Temple Bar-ul, din punctul meu de vedere, este atracția numărul 1 din zona respectivă. Și acolo există în fiecare zi muzică live. Nu se poate să ajungi în Dublin să ratezi Temple Bar-ul și muzica live de acolo. Obiectivul numărul 9 din Dublin este Guinness Storehouse, unde se face berea, cea mai renumită berea lor, Guinness. Ne-am mai fost și în urmă cu 8 ani de zile, am vizitat Guinness, ne-a plăcut. Ne-am dus croiți ca să vizităm Guinness-ul, dar din ce am înțeles acolo, în funcție de cerere, deci dacă crește cererea, cresc și prețurile. Și noi trebuia să plătim undeva 4 persoane 88 de euro și când am ajuns la ușă ne-au cerut 104 euro. Motiv pentru care ne-am supărat și nu ne-am mai dus. Dacă nu ai fost la Guinness, neapărat să mergi pentru că este o chestie inedită. Ultima atracție, atracția numărul 10 din Dublin, este Jameson Distillery, cel mai renumit whisky al lor. So I'm Roisin, I'm from Cork, it's about 3 hours south of here, and my favourite drink is either a pint of Beamish, which is Cork's version of Guinness, or a Jameson Black Bar. This is what we call in Ireland the Angel's Share. So we're very poetic. We could have just Lucru bun aici la Jameson Distillery este că noi avem deja un certificat, am luat certificat de tester de whisky în 2014 și acum ne-am dus să facem studii aprofundate. What we're going to do is we're having a comparative tasting, okay? There's a little bit more Jameson in your glass for a reason, and then we're going to come back to Ireland, okay? So I want you to keep a little bit of Jameson in your glass. We sent you a certificate basically saying that you are an expert Irish whiskey taster, okay? So you can pop it on the CV. Deci dacă ajungi în Dublin, chiar dacă stai 2-3 zile, ai toate șansele să vii cu o diplomă de Dublin, să vii cu studii europene, care poate la un moment dat te pot ajuta. Aici, nu știu, fiecare cu norocul lui. Dragii mei, astea sunt cele 10 atracții pe care vi le recomand dacă ajungeți la Dublin. Dar, ca și bonus, vreau să vă arăt, am fost într-un pub, Thomas Moore. Haideți să o cunoașteți voi pe Fiona, să vedeți ce spune și ea pentru voi, cei care vă uitați la filmulețele mele. I have a small YouTube channel. Yes. And, oh wow. and maybe you recommend something for my friends when they visit here. Yes, just to come and see me in Dublin. What was the name? Dublin. Thomas. Fiona.
Fiona and Thomas More. Douglas in the Thomas More Inn in Dublin, Dublin Spur City. I will send That's all it. my friends here. Thank you very much. That's it. The best pub ever. Well, guys, listen, if you're in Dublin, Germany, Romania, anywhere in the world, you call over to the Thomas More Inn in Angel Street. Thank you very much. Wonderful time. Bye. Thank you. Dacă aveți ceva întrebări legate de Dublin, lăsați-le în secțiunea de comentarii și vă răspund cu plăcere. Și dacă apreciați efortul meu, dacă vă place ce am făcut și ce v-am prezentat, dați-mi și mie un like și sper să ne vedem sănătoși la următoarele postări. Zile minunate și Doamne ajută! Ceau, pa!